Astăzi vom pregăti o rețetă din zona Asiei, mai precis din China. Se numește, denumirea originală ar fi Mi Yangzhou, sau mai bine zis pe românește orez Yangzhou. Yangzhou fiind un oraș de lângă Shanghai, renumit prin rețetele care le fac. Ce avem nevoie pentru această rețetă? De ciuperci, cam vreo 200 de grame, 150 de grame de orez fiert în prealabil. Orezul trebuie fiert după modalitatea clasică. Deci se pune orezul în apă, până începe apa să fiarbă, apoi se lasă focul cât mai mic, se pune capacul și se stă 10 minute fără să ridici capacul și automat se face orezul superb. Vreo 100 de grame de creveți, vreo 150 de grame de mazăre, vreo 150 de grame de șuncă de Praga sau știu o șunculiță afumătură, piper, sare, 2 ouă bătute, să avem nevoie și de puțin zahăr, ulei de floarea soarelui, ceapă verde tocată lunguieț în diagonală, cum ar veni, și o să avem nevoie și de puțin sos de stridi. O să vă arăt eu. Primul lucru care trebuie să-l facem, evident, să îngingem tigarea. Facem la un foc mai mare. Ce mai important este că atunci când gătim o rețetă din China, să avem toate preparatele pregătite, fiindcă trebuie să ne mișcăm foarte repede, nu avem timp de stat. Pregătim uleiul. Produsele astea, ingredientele, variază în funcție de cum vă doriți. Dacă vreți mai multe ciuperci, puneți mai multe. Dacă vreți mai mult orez, mai mulți creveți. Deci cam asta e media care se poate face. Mai lăsăm un pic. Ok, deci ulei prima dată. Dăm cu ceapa acum. Ok, începem și ceapa să mai păstrăm puțin și pentru design. Mătăcăm puțin creveții. Să punem și ciupercile să se călească.
Ce este bun la rețetele chinezești, practic sunt niște semi-preparate, bogate în vitamine. Nu se fierb produsele până stopesc, totul e semi, doar puțin fiert, prăjit. Perfect, ok. Acum o să vină ouăle. Punem ouăle peste el. Așa, imediat adăugăm și orezul. Nu știu dacă o să-l pun pe tot, mie să nu fie prea mult. Să amestecă bine. Adăugăm mazăra. Șunca. Și amestecăm. Super. Vedeți ce colorit are? Așa. Punem niște sare. Să punem o linguriță de zahăr. Amestecăm. Piper. Și sosul de stridii. Încă e gros ăsta. Amestecăm. Și asta este, cum spun chinezii, mianju. Asta e tot. Ok, iată o formă cât de cât. Oricum arată bestial, să mai ornăm puțin. Niște ceapă verde. Cam asta este.
renumitul orez Yangju. Ați văzut ce simplu a fost? Dacă eu pot să fac treaba asta, puteți să o faceți și voi.